Salutare oameni buni, am venit acolo la Borussia Dortmund, da? Bender, îmi pare rău pe cineva. Adios. De unde credeți că l-am adus, că l-a adus antrenorul pe Leva? Veniți-vă și vă ceva. Deci, antrenorul a câștigat cupa, a câștigat 1.000.000. L-a dat pe Perica Aubame, de fapt a câștigat 800.000. L-a vândut pe 45 de milioane, l-a vândut pe Leva pe 80. L-am vândut și pe Imobile pe 60 aproximativ. S-a mai cerut 10 milioane și l-am făcut pe 150. Bă, oare vrea să fiți faci antrenor? Nu zice că le-ai pe Messi, că n-ai bani. Era scurt că n-are. Da, n-are. Cred că, da, m-a băgat și pe mine. Uite mai așa pe mine. Timp de atacant, așa. Uite ce? Da, nu rău să faci dat. Uitați-mă pe mine aici, foarte bine, la Borussia Dortmund, Kagawa, Gundogan, Cariano, Royce, Leva. Hai să eu poate revin pe capitan. Pentru că m-a dus după finală, pentru că n-a vrut să mă, cum să zic, să ducă un tânăr să riște. Să cunosc, Dortmund se riște foarte mult pe copii. Fac niște gafe mari, dar eu fiind mai expert, adică am jucat la United, la Bayern, la Chelsea foarte puțin, pentru că i-am zis la antrenor să mă pună pe listă. Și la... nu am mai jucat nici. La Milan... nu mai știu, am mai jucat. Nu, nici să nu te gândești, bătă. Dortmund are un tic-tac mai bun ca lui Chelsea. Ăla are mult mai bun. Lewandowski. Te invit, Leva. Te invit. I-am vorbit, n-am niciuna. Nu. Credeam că iau ăla. Invit. Dă-mă că mă descurc pe aici la faza asta. Peste, bă, ce șut! La, bă, da, pot intra la în poartă, că mă miram. Bă. Spatele lui Royce, poate fac o gafă pentru mine. Da, am făcut o gafă mare, foarte mare, dar foarte... Bă, ce... Wow, ce slab am jucat. Mi-am prins-o bine aici. Uitați-vă și voi unde am putut eu să duc. Băi, îmi bag joc de minge. Cred că îmi bag joc de minge. Dar haide. Am început și eu să mă îmbătrânesc un pic. Sper să... Ciupertă a venit pentru Dortmund. Oare Dortmund mă dă la Real Madrid? Vedem. Pentru că am jucat la toate echipe în care Real Madrid a început să mă cumpere. De la United a încercat. M-a luat Bayern München, m-a încercat pentru 30 de milioane, m-a luat Chelsea cu 40. Dortmund a dat vreo 30 de Real Madrid, a zis că nu o iau de la Dortmund. Deci da. What? What the fuck? Cred că... Nu înțeleg ce am încercat arbitrul să facă. Deci când eram în 8, dar erau 7.000 de jucători în mine. După mine. Sau... Știu că la centrală. Hai la centrală. Unde am încercat și ăla să joace, bă? Bă, mai nu știu înainte să mai tragi un bombeu 2 așa. E vrăjeală. A terminat prima replică. Bă, deocamdată suntem cam egali. Dar... Vreau să bat. Stau în locul Leva să mă apucă de Lyon. Da, stai că eu nu stau bine pe partea asta, pe aici. Așa. Cam un strict. Poziția mea.
Eu mă duc pe partea mea. Eu mă duc pe amândouă. Aoleu, ce ne cei doi erau, dar nu. Dacă ne dau, a ieșit minge. Ne-am luat gol, nu? Bine, mingea la el, perfect. Ne luăm un gol. Aoleu, cât de departe sunt. Foarte bine, jos. De când am făcut eu braziliană? Am evoluat, nu. Până încă n-am putut să fac. Când am putut, nu-mi dau seama. Acum mă duc eu după minge. Ronaldo, ce Ronaldo? Alex, nu știu, am avut mult, cred. Aleva, dă și tu un gol! A scos-o portarul, ce zic, bă, a scos-o portarul. Mă duc eu, lăsați-mă pe mine, că mă duc eu. Apasă înapoi. Foarte bine, și acum merg pe un contraatac, foarte bine mă duc. Nu, ce mai e? Ce m-a luat ăla? Du-te, bă, și ai mingea! Încerca să-l pentez pe ăla. Bă, da, nu putem să le luăm mingea după ce că sunt și pe locul. Da. Papa, locul întâi. Uite la clasa mea, Borussia Dortmund pe locul întâi în Bundesliga. Păi ce să faci, bot? Da. M-am băgat pe locul de mult. Dacă nu voiau pierdut. Da, locul. Ce vreau? Da, mersul și real cam. Calalana. Nu vreau niciodată. Nu cum merge la loc. Aoleu, pe ce loc slavă ne ajungem, băiatule. Nu știu ce să